proiectului se predau în concesiune compostare. În schimbul unui contract de concesiune care este semnat, avem un sticker, cititor de cod de QR, care unul se lipește pe compostor și unul se lipește afară în fața porții. Și vrem să compostăm ca să reducem cantitatea de deșeuri generate către groapa de gunoi. Da. Haideți că Un pic de... mă sunt mai copile. Așa, până eu fac aici. Dacă aveți un telefon, da, aveți acolo un cod QR, cititor de coduri QR. Nu știu unde e acolo. Și aici aveți, Acolo este, uitați, schiță. aveți schiță de montaj. Și aici, de exemplu, aveți, vreți să-i duceți motorul ăsta. Fii atent. Ce se filmează? Prima dată, fetele, Cosmina, Carmen, mergeți, bună ziua, suntem de la Biroul Civic. Facem recensământul compostoarelor. Da. Câte compostoare aveți acasă? 2, 3? Ba, n-avem niciunul, păi vă dăm noi. Unul sau... E prea mic sau ce? E mic spațiu de mic? Nu pe mic spațiu, ci dacă e puțin, îl pun iarba vara, o dată pe săptămână. În care nu este un coș de la... Nu înțeleg. Dar și asta e foarte mic, să știți de este de mic. Sunt la care am dat ouă. Sunt la care am dat ouă. Că ziceau, băi, am cam mare spațiu, uite. Și am dat ouă. Dar vă pot arăta să vedeți cum arată. Deci nu e mare, atâta, uite. Eu plătesc numai 20 de lei din întreg. Stați mă o secundă, piec o să fie terminat. Mai bine așa că... Timi! Mă refer că ele se pricep mai bine la descăpărit. Nu să aveți... Gândeam la iarbă, că știu că nu mai tai dacă cumva o las 2 sau durează 2 zile până vin să mă ridice, pe să-mi put în sac ce aia de zi. Ok, că nu e aer. Bun. Ce s-a aerisit. Deci, Dezastru. deci, ascultați-mă, de aia se pute, pentru că apa aia fermentează cu clorofila și cu ce e acolo. Altfel, dacă uitați, intră prin el, la final iese pământ de flori. Din orice parte puteți să luați. Mai trebuie să-l mai cerneți, dar și bucățile alea mai mari Le mai puneți odată dacă nu s-au descompus complet. Și Da. crenguțe mici și... Deci eu am unul un pic mai mare, nu știu, cred că e de 500 de litri. Și eu arunc acolo de multe și netocate le arunc. Mai i-am pus, într-adevăr, ca să-i dau start, i-am pus bioactivator, este la de man, nu e nicio problemă, îi pus niște granule, se pune un pic de apă sau se pune între două straturi de iarbă sau de deșeu și atunci Ați primit ăla pornește mult compostor? mai rapid. Nu, mi se pare Doriți? că